Prea înțelepții mei prieteni, din vremuri străvechi, oamenii caută metode la îndemână de prelungirea vieților sacre. Era atunci, cum este și acum la oameni de lângă noi, mai mult o necesitate sufletească, nu neapărat una instinctivă, pentru ca sufletul să câștige experiență spre evoluția lui, trăind mai mult și fiind capabil de manifestare, așa cum este necesar moment de moment în acest corp. Din ce în ce mai multe publicații adună date, mai ales de aici, din Okinawa, care în 2015 aproximativ 7% sau aproape 100.000 de oameni din 1,5 milioane ar fi depășit 100 de ani, ar fi fost sau încă mai sunt centenari. Immortality. We have talked for 100 years or more. Oamenii înțelepți care știu să-și facă temele, deja practică aceste învățături și alegeri ale celor de aici în arhipelagul sudic japonez și le integrează în viața lor privată oriunde pe planetă. Biohacking-ul este astăzi un concept nou care aduce îmbinarea științei, a mindset-ului și a cunoașterii practice pentru o viață plină și doldura de sănătate, nu doar ca durată de viață, ci ca putere în această viață. De asta, folosirea științei astăzi actuale este un pas mai mult să măsurăm, ca să avem dovezi că practicile de întinerire și de longevitate de fapt funcționează dacă avem constanță și disciplină. Toate acestea, repet, nu le-am face pentru corp și capacitatea lui de adaptare trupească oriunde am fi, ci pentru a aduce trupul în poziția în care sufletul și spiritul nostru să ajungă să experimenteze evoluția în această ființă trupească. That's why you need masterclass. De asta vom face un masterclass și în masterclass vom dezvolta metode practice de întinerire și de vitalitate, nutriție adecvată și foarte multe suplimente și de aici din Okinawa, tipuri de gătit și hrană corespunzătoare longevității. Vom pregăti și exerciții pentru mindset orientat pe proces, scop și un rezultat pe care să-l măsurăm. Vom vedea ce emoții determinăm pentru a furniza hormoni în sânge care ne vor da nouă satisfacția, sănătatea și pune la dispoziție zi de zi, pentru că știm că sângele creează dispoziția. Și în final vom vedea ce alegeri fac acești oameni, cum trăiesc, cu ce se hrănesc și practic tot mindset-ul și capacitatea de funcționare a acestei longevivi populații ca medie sau cea mai mare ca medie ca număr de locuitori din lume. Masterclass-ul cu link de participare sub acest video este destinat pentru aceia care au cumva putere interdisciplinare și care își doresc să nu fie condiționați de nu iau altuia ca să pună osul la treabă. Deci pentru oamenii care într-adevăr au voință constantă. Media celor care vor să ajungă să trăiască mult și sănătos va fi o dovadă pentru generațiile viitoare că ceva util ca educație, cunoaștere, experiență am făcut și noi pentru ei, ca să ajungă și la rândul lor să experimenteze procesele evolutive sufletești pentru gloria nemărginirii sale sau pentru bunul Dumnezeu. Ei bine, în ultimul rând, secretele întineririi au nevoie, cum am spus, de constanța voinței, au nevoie de un scop mai ales divin sufletesc pentru a putea să fie practicat pe durata acestei vieți. Can I get some cheese whiz or hollandaise? No, yeah, eat it. God, I hate it. I don't care whether you hate it. You said you do. Eat it. După cum se spune și în cărțile sacre, mulți chemați, puțini aleși, pentru a duce mai departe ceea ce astăzi dovezile ne arată că încă se poate să fim în puteri și sănătoși și la 120 de ani de viață. Așadar, prea înțelepții mei prieteni, vă invit în acest masterclass pe care îl găsești în linkul de sub acest video și acolo să învățăm tainele biohacking-ului și secretele longevității și a întineririi. Să vă fie de bine!